Salutare lume și bine m-am găsit la un nou episod, un nou tutorial, un nou episod de pe acest canal Nicey. Astăzi o să facem cum să vă instalați un mod pe Euro Truck Simulator 2 pe care puteți să-l folosiți doar, numai în single player. Pe multiplayer nu se poate. Pe multiplayer lucrează cei de la Trucker SMP și doar ei poate să bage moduri, voi nu puteți. Și puteți doar pe single player. Acum, dacă vă place acest episod, nu uitați să apăsați voi pe acel buton de like și poate un subscribe m-ar ajuta și acolo jos. Și haideți să-i dăm drumul la treabă. Băi fraților, acum o să vă arăt cum să vă puteți instala orice mod. Eu am ales modul de zăpadă, care pur și simplu e zăpadă pe drum. Și mai am un mod care cu acel camion de Coca-Cola, cred că l-ați văzut, că tot vine Crăciunul, așa am zis să fac și eu așa un fel de roleplay. Acum o să vă las în descriere un link către acest site. Dacă vreți să-l căutați, scrieți așa ETS2 spațiu LT și vă da aici ETS2 mods, adică Euro Truck Simulator mods. Aici vedeți, sunt foarte multe moduri. Uitați, Tune Trucks in Traffic, adică camioane tunate. Uitați, puteți interior, next gen din asta, așa. Uitați, eu zic că e destul de tare. Trailer mods, trailere, mai sunt și truck și pentru camioane. Dar pe noi ne interesează acest mod, adică pe mine mă interesează acest mod. Deci, cum ați văzut, haideți să zicem că o să-l instalăm pe acesta. Dați un pic mai jos scroll și vedeți, uitați, și aici este la fel, vedeți aici, download, 4 MB, adică 4 MB are. Dacă dăm aici download, normal, o să ne bage pe chestiile astea, care sunt safe, adică nu dau niciun virus. Și trebuie să aibă SCS la final, adică acest SCS la final, că dacă nu-l are, nu o să meargă modul. Și după ce are SCS la final, ați văzut aici, puteți da create download link și trebuie să așteptați un pic. Bine, așa mi-arată, adică la celălalt mod mi-a dat direct download. Adică mi l-a instalat instant. Ok. Acum download-ul va începe. Bă, da. Ok, văd că mie nu mi-a început, nu înțeleg de ce. Stați că poate nu merge. Văd că mie nu mi-a mers să mi se downloadeze direct. Și aici va scrie în topicul modului, va scrie și versiunea. Dacă nu scrie versiunea, înseamnă că este pentru ultima versiune 1.43, care tocmai a apărut acum câteva ore. Și vedeți, mie mi-a dat aici pentru că eu folosesc Microsoft Edge. Și o să vă dea ceva aici, un notepad, dar trebuie să fie la final cu .scs. Acum,
Haideți să vă arăt, trebuie să intrați în fișierele jocului Eurotrack și să vă arăt unde e. Deci apăsați aici pe chestia asta, pe File Explorer, dați la Documents și vedeți Eurotrack Simulator 2. Acum la toate calculatoarele arată aici Documents, Eurotrack Simulator 2 și o să aveți aici un folder mod. Dacă nu-l aveți, pur și simplu creați un folder nou. Adică apăsați click dreapta, dați New și Folder și îl numiți mod, că va fi același lucru. Ok, după ce aveți acest folder mod, pur și simplu intrați pe el și aici voi nu o să aveți niciun mod, sau dacă aveți o să vă apară aici. Eu am, pentru că am mai încercat și mi-a mers. Acum trebuie să intrați la Downloads, adică mie nu mi-am pare că folosesc Microsoft Edge și mutați fișierul ăsta de aici și puteți vedea. Este foarte simplu să-l băgați. Acum puteți închide File Explorer-ul. Eu o să revin când intru direct în Eurotrack și revenim. Băi lume, îmi cer scuze dacă nu pot să vă arăt cum merg cu volanul, dar nu știu, nu mai merge camera, din păcate. Dar noi trebuie să trecem mai departe la modul nostru. Deci, după ce ați intrat în Eurotrack, nu trebuie să intrați la continuare joc, trebuie la manager moduri. Aici o să vă arate toate modurile pe care le-ați instalat. Uitați, acesta este Snowboard for Winter Beta. Apăsați pe el și ori dați aici, nu contează, ori apăsați pe bulina asta de 2 ori și este activat. Și după ce ați făcut toate chestiile astea, dați confirmare modificări și după aia puteți intra pe puteți să vă conectați la joc, adică puteți intra direct în joc și mare atenție când intrați pe online, să nu intrați cu modurile, adică ce înseamnă asta? Nu intrați niciodată cu modurile. Înainte să intrați pe online, dezactivați-le. Mare aviz, în caz că nu vreți să faceți vreo prostie. Fine, acum uitați, am remorca de la Coca-Cola, dar zăpada, chestia e că nici eu nu prea știu unde se află, adică da, mi-a trimis cineva mesaj. Chestia e că nu știu cum să aflu unde este, adică uitați, puteți vedea, nu știu unde e. Adică, cred că o să trebuiască să să vă uitați în topicul modului. Și dacă vreți această remorcă cu Coca-Cola, o să trebuiască să vă duceți la achiziționare remorci. După aia vă duceți la una frigorifică, adică uitați aceasta, și by the way, acest mod cu Coca-Cola este numai pentru trailerele, pentru remorcile singure, adică fără duble. Da, fraților, și o să revin când aflu ce trebuie să fac ca să văd zăpada, adică o să mă mai uit prin topicul modului. Eu n-am mai încercat acest mod, dar o să revenim. Băi, fraților, am văzut că nu merge niciun mod cu zăpadă, adică am mai instalat încă un mod. Nu știu, nu vreau să meargă modurile cu zăpadă. Trebuie să instalăm alte moduri ca să
meargă celelalte, dar ca să vă demonstrez că merg modurile, uitați, puteți vedea acesta cu Coca-Cola, acest din asta, acest trailer, această remorcă cu Coca-Cola. Și puteți să vă uitați și în oglinzi, adică puteți vedea că nu fac niciun mișto. Adică o să puteți vedea că fac și o cursă. Ca să știți, trec pe roșu numai ca să nu mai fie episodul atât de lung. Și by the way, jucăm și pe ultima versiune, adică pe 1.43. Tocmai s-a lansat acum câteva ore. O să iau o cursă scurtă, ca să vedeți și voi că merge, tocmai am trecut. Da, tocmai am trecut. Și cum ați văzut, mi-am luat și eu un pack. Un pack care include, puteți vedea, car accessories, tuning pack la roți care nu le-am pus. Mai puteți vedea Scandinavia și Going East. Adică deja mi-am extins harta destul de mult. Uitați, ok. Atunci, haideți să nu mai stăm să căutăm, adică luăm direct una. Nu bursă. Ce mai vă fac? Piața de morfuri. Apply. Uitați, iau una scurtă până la Praga, e destul de lung. Uitați, o să iau până la Poznan ca să vedeți și voi că merge acest mod. Adică mie merge modul cu Coca-Cola, cu acest trailer de Coca-Cola. Și v-am zis să ne trebuie alte moduri ca să putem să ne punem acel mod de zăpadă, care necesită destul de mult, dacă stau să mă gândesc. Eu o să dau direct să-mi bage marfa în... Cred că până la sezin... Da, eu o să iau pe asta până la sezin, până în Polonia. O să dau direct ca să nu mai stau, că deja mi-a prea mult pe video. Și acum o să vreau să mergem până la sezin, până în Polonia. Bine, încă nu știu cum se pronunță acel cuvânt. Dacă știți voi, să-mi ziceți în comentarii, și ar trebui să mă curc și undeva. Asta o să-și fac. Cred că mâine va veni un video despre ce s-a băgat în ultima versiune 1.43, dacă sunteți confuzi. Nu vă dau spoilere, vă las să... eu acum am realizat că eu n-aveam luminile aprinse. Mă și miram. Nu vă dau spoilere, vă las doar să vă uitați pe video de mâine. De ce neva nu mi-a pus astea de dinainte? Așa. Mâine cred că o să pun un video în care spun tot ce s-a adăugat nou în noul update 1.43, care cred că anul viitor va adăuga și noul DLC Heart of Russia, adică în inima Rusiei. Ca să ajungeți acolo, vă trebuie chiar 2 DLC-uri, adică în Rusia
vă trebuie 2 DLC-uri, nu știu cum s-a gândit SCS Software la chestia asta, developerii. Nu știu cum s-au gândit, e treaba lor. Deci ca să accesați acel acel DLC, adică țara propriu zis, vă trebuie în primul rând Going East sau Scandinavia. După aia vă trebuie Beyond the Baltic Sea și de-abia după aia puteți să vă luați Heart of Russia, pentru că altcumva n-aveți cum să ajungeți. Altcumva n-aveți cum să ajungeți. Știu, asta e destul de ilogic, dar cum am zis, nu s-a gândit nici SCS, nici developerii jocului foarte bine la treaba asta. Dar nu este vina noastră. Adică o să mai trebuiască să dați vreo 200 de lei în plus. Văd că aici se... Mamă, și fix acum s-au găsit și ăștia să blocheze drumul. Dar lăsați. Știu că chestia asta e ilegală, dar nu vreau să fie episodul extraordinar de lung, să trebuiască să mă duc pe la în partea cealaltă. Da. Deci ajungem la Sezin sau Scesin, niciodată n-am știut cum se pronunță cuvântul ăla și nici nu cred că o să știu. Și după aia o să încheiem și episodul, că deja cred că filmăm de ceva timp. În viața reală să nu faceți așa ceva ce am făcut eu, e doar un joc. Și dacă știți să vă modați și acest trailer, această remorcă cu Coca-Cola, o să vă las și în descriere linkul și către site-ul de moduri și către modul acesta cu Coca-Cola, pentru că mi se pare un mod ideal de Crăciun. Adică că tot vine Crăciunul, Revelionul, vine moșul, ți aduce cola, nu glumesc, dar că tot vine acum spiritul Crăciunului. De ce să nu vă luați și voi un camion din o remorcă? Și trebuie să vă cumpărați neapărat o remorcă simplă, adică doar una să fie. Nu două, pentru că două e alt mod, adică sunt moduri diferite. Dacă vă întrebați, știu, chestia asta e cam ilogic, dar am și unde să dorm. Acolo am, aici. Ha, perfect. Deci, mai trebuie să stăm. Sunt moduri diferite, adică sunt moduri... există și chestia asta, mi se pare că și la noile din astea, noile remorci care puteți să le aveți, care puteți să puneți pământ în ele și chestii. Adică cred că tocmai am văzut un alt camion care avea o remorcă cu Coca-Cola. Adică da, cred că am văzut-o. Și cum v-am zis, mâine 100% va veni un video nou. Mâine am o teză, dar o să încerc să-mi fac timp să postez. Bine, oricum mâine am o teză și poi mâine mai am alta și o să încerc să-mi fac și timp și pentru învățat și pentru un video nou-nouț. Da, și Stetin, hai să zicem Stetin, că așa am văzut că se pronunță la nemți ăștia, dar încă nu știu cum se pronunță. Dacă știți voi, lăsați acolo în comentarii, că n-am nici cea mai mică idee, nu sunt polonez.
Mai avem 30 de kilometri. Adică foarte puțin mai avem. În viața reală vreo 4 minute. Că mergem cu 90 la oră. Asta e marea problemă, că pe single player perfect. Pe single player vă lasă doar cu 90 la oră să mergeți. Nu înțeleg de ce nu vă lasă și cu 120, 110 ca pe multiplayer, că pe multiplayer vă lasă cu 110 la oră. Și e mult, mult mai rapid. Și o să vă las în descriere și un site de pe care puteți să vă luați DLC-uri foarte ieftine. Mi se pare că și pe G2A, adică de fapt cred că linkul de la G2A o să vi las în descriere, ca să puteți ajunge acolo mai repede, când mai am la dispoziție, oricum ajung. Da. Acum cred că îmi va băga o muzică. Da. Dar lăsați, mai am 12 km. Mai văd foarte puțin. Da. Cum am zis, ca să dau muzica asta mai încet, un pic mai încet. Comenzi. Cum e să dau muzica asta mai încet? Audio. Volum principal așa. Că după aia o să-l dau eu înapoi la... Bă, stai mă să-l pun pe mut, că deja mă enervează tâmpenia asta. Stop, gata. Nu mai vreau muzică. Și acum nu o să mai auziți nimic, știu. Dar numai pentru că mi-a pus muzica asta. Că știți că vreau să mă auzi și de-aia. Știți că dacă mai rămâne 2 ore sau 3 până când ajungeți la destinație, vă bag o muzică. De-aia te mai și stresează. Te stresează și mai mult cu muzica aia. Adică nu înțeleg de ce naiba ți-o bagă. Haideți că nu mai am mult până la Sezin. Cesin, uitați și un om care transportă o remorcă de la noi din țară, cred. Că zice oțel impecabil și nu înțeleg de ce naiba am apăsat frâna. Așa. Facem aici dreapta. Nu o să mai parchez eu pentru că deja episodul va deveni prea lung. Oricum o să-l editez și cred că o să fie de un sfert de oră episodul. Adică nu o să fie mult. Încerc să-i depășesc pe ăștia ca să pot să ajung mult mai repede. Uitați, aici trebuie să ajung. Ok. Excelent. Aproape sunt la level 30 și fraților, cam acesta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Noi ne revedem pe data viitoare. Pa, pa!